prieteni, sunt Alex și bine v-am găsit la un episod din Geometric Days. Mă rog, am încercat să joc această stadium. Este foarte greu. Și este aparent foarte greu să joci această joacă. Deci aparent nu vreau să apară chestiile alea în video. Dacă mă credeți că este foarte greu, atunci scoateți-vă această joacă și încercați să o jucați. Manevrele sunt un pic cam grele. Never best. După un timp o să mă obișnuiesc. Aici am făcut intenționat. Nu. What? What? Este foarte greu, după câte văd eu, credeam că este ușoară această joacă. What? Trăpăs! Nu e zi norocoasă. Mi-a apărut o reclamă. Ne stăruim de data aceasta să trecem cât mai departe. Bum! Până aici e bine. Săriem, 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 săriem. Îmi place tare foarte mult joaca. Este o joacă foarte interesantă. Este un pic cam greu de jucat. Dar până ce o să mă obișnuiesc cu ea. Iar am atent în altă parte. No. Up. Îmi pare rău de acele momente în care s-a auzit o ușă. What the fuck? Oh my god! Yeah?
Like, boss. Fuck this shit. Fuck. Vom încerca să facem altceva. Viking Arena. Wow. Știu aici. Știu. Asta parcă este un pic mai ușoară. Încă nu m-am obișnuit cu acest joc. What? Fac de shit. Asta am făcut-o intenționat. Fuck! Fac de shit. Ajung la 15 și renunț. M-ai auzit? Renunț de joc. Că nu sunt prea bun. What the fuck? Are you kidding me? I kill me? Sar mereu. Aici este un pic cam greu să joci, pentru că totul este cam în aceeași culoare. Cam totul este în culoarea focului. Fac. Mă și comic. Normal mode. Arena. Aici încă nu m-am învățat. Nu știu cum mai. Super. Fac de mine. Fac de shit. Fac. Ultima dată. Renunț. Nu vom încheia cu acest episod, pentru că va trebui să facem cel puțin unul. Cel puțin. Fac. Fac de shit, mă duc să-mi iau altă culoare. Free level. Stai un pic să termini și cu acestea. Fac. Cookie jam. Bonjour. Fac. Fac de mine. Fac de shit, nu fac de mine. Ce-mi place la acest joc este că are fiecare stadie câte o melodie. Nu! Am ajuns pe acolo odată. Și pe aia am pierdut-o exact așa prostește.
Zic moldoveni, prostește. Fac din mine. Fac de shit. Ce joc greu. Credeți-mă. Du-te în Play Market. Dacă vrei acest joc, du-te în Play Market. Descarcă acest joc care se numește Geometric Test. Și o să ai și tu acest joc. Dar noi nu vom încheia episodul chiar aici. Vom mai încerca să ajungem mai departe. Are you kidding me? Let's do this. Let's go. Let's go, let's go. Yes. Let's go. No. Let's do this. Yes. Fac din mii, nu trebuie să se arată. Fac. Fac mii, fac disi. Fac disi. Nu să mai joc acest joc pentru că mă fac de rușine. 3 ore la un nivel. Pe bune. Până aici este mereu bine. No. Fuck me. Fuck this shit. Eram desconcentrat. Yeah, boss! Yeah, boss, am ajuns mai departe! Yeah! Ați văzut tocmai unde am ajuns? Am ajuns destul de departe. Yeah! Yeah, boss! Nu lua după miros pietrele. Înțeleg că pietrele sunt tari, dar nu știu chiar așa. Fuck. What the fuck? Bounce. Mulțumesc. Thank you. Thank you very much. Mulțumesc că mi-ai deschis noua culoare, în care sunt sigur că arată un pic mai mișto. Magnificent castles and expand your empire. Keep your... Cu voi a fost Sandu și am jucat acest joc foarte interesant. Și noi ne vedem. Desigur. Noi ne vedem, desigur, data viitoare. Din acest joc care se numește... nu mai știu cum.